să iau o gură mare. Salutare, oameni buni! Sper că aveți o zi minunată. Eu sunt Sorin și astăzi vreau să facem împreună un burger cu ciuperci și carne de vită extraordinar de bun. Am ales să-l fac pe balcon, la grătar, pe acel griddle care arată la fel ca o tigaie, deci puteți să-l faceți și pe aragaz în tigaie fără nicio problemă. Ingredientele le veți găsi în descrierea acestui videoclip, iar pentru modul de preparare nu trebuie decât să rămâneți cu mine până la final, pentru că o să vă arăt pas cu pas cum se face. Chiflele și maioneza le-am făcut în casă, desigur se pot și cumpăra, dar eu nu am găsit încă chiflele care să-mi placă. Acestea le-am făcut de ieri, sunt foarte pufoase, mi le-am și tăiat ca să le am pregătite și o să vă spun cum le-am făcut. Într-un bol al unui robot de bucătărie am pus 410 grame de făină, o lingură de sare și am amestecat. După care am amestecat 50 de ml de lapte și 150 de ml de apă, ambele călduțe, aproximativ 35 de grade. 4 linguri de zahăr, un pliculeț de drojdie de 7 grame sau 20 de grame de drojdie proaspăt, 40 de grame de făină, le-am amestecat și le-am lăsat deoparte pentru 10 minute. După asta le-am pus în mijlocul bolului cu făină, am amestecat cu cârligul robotului de bucătărie pentru 2 minute, după care am adăugat un ou, 60 de grame de unt moale în cubulețe și am lăsat robotul să lucreze 6-7 minute la viteză mică până când s-a format un aluat moale și elastic. Când am terminat, am format o bilă din aluat, am pus puțin ulei de măsline în bol, aluatul, am acoperit și am lăsat o oră la dospit. După o oră am împărțit aluatul în 8 bucăți egale, cam 95 de grame fiecare, am modelat chiflele pe care le-am pus într-o tavă tapetată cu hârtie de copt, am acoperit cu o altă tavă și am lăsat încă 40 de minute la dospit. Apoi le-am uns cu ou, pe care l-am amestecat cu 2 lingurițe de lapte și le-am copt în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru 15 minute până când s-au rumenit. Când le-am scos din cuptor, am uns chiflele cu unt topit și le-am lăsat să se răcească pe un grătar. Maioneza la fel, am făcut-o acasă. Într-un bol înalt am pus un ou, 150 de ml de ulei, sare, piper, o linguriță de muștar de Dijon, puțină zeamă de lămâie și am blendat totul, având grijă să nu ridic blenderul până când maioneza nu începe să se formeze, pentru că altfel se va tăia. Maioneza o pun într-un borcan și am baza din care pot face sos pentru burger, maioneză cu usturoi și așa mai departe. Iar borcanul îl păstrez în frigider maxim 2-3 săptămâni până când acesta se consumă. O să mă apuc de tocat ceapa pentru burger. Niciodată nu am tăiat stând jos pe scaun, este un pic cam dificil. Să o tai un pic mai mare. Să o dau aici deoparte. Și mă ocup și de ciuperci. Ciupercile le-am îndepărtat cotoarele și le-am șters cu un prosop. Să nu spălați ciupercile niciodată, pentru că aceștia oricum își vor lăsa multă apă. Și le tai în felii subțiri. Am terminat, cam atât am avut de făcut. Acum o să mă mut la grătar. Sau dacă le faceți la aragaz, puneți tigaia pe foc. Când grătarul s-a încălzit bine, am să pun ulei aici într-o parte și aici, pentru că o să le prăjim separat, ceapa și ciupercile. Pun ceapa. Ciupercile. Încă nu le asezonez, ca să nu-și lase apă. Nu v-am zis nimic despre carne. Aceasta este carne de vită, din piept de vită, pe care l-am tocat acasă. Când ciupercile au devenit translucente, o să le amestec cu ceapa. Condimentez cu piper, sare,
Am să adaug acum puțin sos Worcestershire. Puțin martini. Le-am amestecat puțin. Mai pun 2 cubulețe de unt pentru cremozitate. Amestec din nou. Când untul s-a topit și le-am mai amestecat pentru un minut, am să le scot într-un castron. Pun din nou puțin ulei, carnea, cu o hârtie de copt peste, am să o aplatizez. Asezonez cu sare și piper. Am să întorc după câteva minute. Uitați-vă ce crustă frumoasă și-a format. Am să ung chifla de pâine cu puțină maioneză. Și am să o pun și pe aceasta să se prăjească. De ce este important să prăjim chifla? Pentru că aceasta trebuie să fie moale la exterior și la interior prăjită pentru ca să țină ingredientele cât mai bine. Asezonez și pe partea aceasta cu puțin piper și puțină sare. O să pun de pe acum brânză deasupra. Folosesc brânză cheddar. Pun capacul pentru ca brânza să se topească. Astea am să le iau pentru că sunt pentru Antonia și ea nu mănâncă cu brânză. Iar când pâinea este gata, am să opresc grătarul și mă apuc de montat. Ung baza cu maioneză. Prima bucată de carne, a doua, ciupercile deasupra. O să încerc să pun cât mai multe, chiar dacă acestea vor cădea. Capacul. Acesta este burgerul cu carne de vită și ciuperci. Am să pun și câțiva cartofi lângă, pe care i-am făcut la cuptor. Și gata. Am să și gust imediat să vă spun cum a ieșit. Sper să nu mă murdăresc. Am să iau o gură mare. Este foarte bun. Sosul Worcestershire îi dă o tentă acrișoară, puțin iute. Este absolut minunat și se face foarte repede. Aceasta a fost rețeta de astăzi. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și abonați-vă pentru că vor urma multe alte rețete de burgeri la fel de buni ca și aceasta. Iar dacă vreți să mă susțineți, puteți deveni membri acestui canal apăsând butonul de join. Cam atât din partea mea astăzi. Eu vă spun acum poftă bună și până data viitoare, la revedere!